Bună ziua și bine am regăsit un nou videoclip. Sunt cu Denis, cu Laurențiu. Asta este casa lui Laurențiu și o să jucăm o ascunsăre. Și să vedem cine bagă. Haideți și ne jucăm chiar de foarte. Na, haideți. De foarte. Eu, hai. Cine? Ești afară. Bă, nu, eu... M-ați bătut. Hai. Dar voi ce mai faceți? Că m-ați bătut amândoi. Hai, bagă Laurențiu. Dar v-ați bătut amândoi. Na, hai. Sau cine? Eu știu. Da, cine bagă? Că m-ați bătut bagă amândoi. Denis. Nu știu cine bagă. Ha? Cine bagă, bă? Iartă. Hai să bagă. A ce-și povestesc, mi-ești pur? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Cine gata acolo, pac? Aflăm pe ăștia. Mario? Hai. Și Laurențiu? Ia câini. Da, lasă, amu, câinile. Dați câinile. Ai, câinii corciți. Și hai, dar cine bagă amul? Tu, Laurențiu sau eu? Hai, chiar să fie foarte. Hai. Cane corso. Bagă el, na. Hai, dați. Dar Laurențiu bagă, bă. Tu faci, Mario. Tu faci, Mario, că pe tine te-am aflat pe mică. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Ce să povestesc că eu nu știu. Hai odată. Bun, acum. Eu nu știu acum unde să ascund ei. Imediat o să merg să-i caut. Acum să-i caut prin curte. Sunteți aici? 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 Acolo? În garaj? Unde sunt, oare? Să căutăm prin spate la casă. L-am găsit pe Denis. Ce? Cum o să mergem să-l căutăm pe Mario? Canalul este al lui. Hai să facem cât mai multe like-uri. 10 like-uri. Să dați un subscribe. Uite, l-am găsit și pe Mario. Hai, ne jucăm, bă. Adevăr, provocare sau procente? Na, da. Am bag eu și gata, s-a gătat videoclipul și am bag eu. Hai, dați! Da, și da. Și 10 like-uri pentru acest videoclip. Și să vedem pe cine îi găsim primul. Adică până acolo videoclipul das. Gata? Da. Hai că gata. Haideți să-i găsim. Unul deja am găsit. Pe Lăluț, pe Denis. Dați-l. Și pe Laurențiu, să-l vedem. Sucarosată? Nu. Nu. Nu e sucarosată? A, uitați-l! Da,
Și dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like și un subscribe. Pa!